Dar asta m-ar deranja. Să știu că fac o faptă bună, bă, cu adevărat bună, că salvez viețile unor oameni și să fiu înjurat pentru asta, asta e... Este mai tare de atât și acum, deranjeze, da. Nu neapărat, pentru că înveți să trăiești cu asta. Dar de ce să existe asta? Pentru că, încerc să-ți explic, noi am avut așa, noi am avut copii, când spun noi, mă refer la mine și la părinții mei, că avem acest orfelinat înființat de ei, construit de ei și ținut de ei, și noi am avut copii de toate felul, copii care au reușit în viață extraordinar, copii care sunt doctori la Cluj, polițiști de frontieră la autopeni, nu știu, cu joburi, cu funcții importante. Și am avut de toate felul, am avut și copii care, cum să spun, într-un mod extraordinar de bizar, ne-au urât, crescând la noi în casă și din toate punctele de vedere, crescând cu noi. Și când eram mai tânăr, că am vrut să zic mai mic, dar eu mic am fost toată viața, că uite-mă, când eram mai tânăr, nu am înțeles și aveam așa o chestie asta, o pornire, bă, de unde hate-ul și nu știu ce. Și tatăl meu, care a făcut bine toată viața lui și a fost, n-a fost iubit. Pentru că cumva, țin minte că unui tip pe care l-a luat efectiv dintr-o ghenă, locuia într-o ghenă soția la închisoare și locuia într-o ghenă cu patru fetițe de vârste diferite. Da, efectiv la o ghenă, că era mai cald acolo și mai dădeau oameni de acolo de mâncare. Tatăl meu l-a luat de acolo, le-a cumpărat de mâncare, ne-a pus să le botezăm fetițele, pentru că două dintre ele erau nebotezate. Și am aflat, venind o mătușă la biserică, că nu cele două care credea el că sunt botezate, ci pe loc a zis, nu astea sunt botezate, astea la altele. Adică, deci, nu, deci povestea aia, știi? Da, that da, story. Da, da. Acestui om, tatăl meu i-a cumpărat, dar n-a cumpărat, nu i-a cumpărat, zice, i-a cumpărat prin fundație un apartament, nu în București, ci în Câmpina, că era mai ieftin și acolo ne permiteam să acționăm. Am achiziționat un apartament pe fundație, l-a pus acolo, i-a găsit loc de muncă, pentru fete și așa mai departe, unde se ducă, grădiniță, cea care era la grădiniță, așa. Da, da, da. Și am avut multiple probleme cu el, printre care și că își împingea fetele mari către prostituție. Aolea. Și la un moment dat, acel om a spus tatălui meu, bă, dar cine ești tu să spui, mi-ai luat vreo limuzină? Adică există acest lucru, știi? Există această, bă, la cât ai tu? Ce ai făcut tu real pentru mine? Hai să o luăm așa, puteai să mă faci, puteam să fiu, nu știu, orice. Și tu ai făcut atât. Da, și da. E nimic. Asta probabil că ai tu la tine acum, în buzunar, ți-au căzut pe... Nu, adică, și atunci, lipsa asta, având aceste multe, multe exemple, tatăl meu mi-a spus, trebuie să înveți, să n-aștepți niciodată nimic înapoi, pentru că recunoștința este cea mai mare povară. Există oameni care își construiesc în interiorul lor un sistem de apărare ca să nu cedeze o recunoștință atât de mare să-i apese toată viața lor, încât transformă chestia aia în altceva, într-o ură, într-o respingere, într-o... Mai dă-l în... Doamne iartă-mă, că pe mă rog, unii recunoștința poate târziu, să facă și... Nu suntem chiar într-un podcast. Da. Mai dă-l că... Ce s-a întâmplat? Cum i-a schimbat el viața? Ce putea el să facă real pentru mine? A făcut un pic. Și are nevoie de asta, e ca un sistem de apărare. Cred că din dorința de a păstra controlul, a crede că păstrează controlul asupra propriei vieți. Nu, cumva, foarte, știi, adică... Cred că de acolo înțeleg vine. Ce zici, e foarte, foarte... Mi s-a părut tare, adică mi s-a părut tare că tatăl meu m-a învățat și a zis recunoștința cea mai mare povară, nu poți să-l ajuți pe un om cu tot, să-l iei din noroi și să-l faci ceva și apoi să aștepți efectiv să te sune fiecare sărbătoare. Cum mă gândeam eu că ar fi normal să nu știu ce, să te sune, bă, ești ok. Da, e clar că nu pentru faci, că nu faci pentru asta. E prea nu mult pentru el. Dar exact. Și atunci eu n-am nicio așteptare. Cred că psihicul lor nu poate duce genul acesta de întâmplări. Da. Și atunci, exact cum spui și tu, fac un scut pentru că în sinea lor își dau seama că ar trebui să facă și ei ceva și nu pot să dea la rândul lor pe măsura lucrurilor primite. Da. Și nu conștient. Atenție, nu conștient. E ca o boală autoimună, înțeleg? Nu conștient, eu fac subconștient. Exact, și o să e ca o boală autoimună. Cred că fără să vrea ajung la genul ăsta de... O să mai vă povestesc și ceva. Și nemulțumiții permanenți. Bine, da, da. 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 Există o explicație și este mai multă tristețe. Eu când văd acest hate în forma lui pură, stau și nu mă lovește deloc și mă stau și mă gândesc, mamă, bă, cât de trist o fi omul ăsta. Cât o suferi el de fapt.
Da. Bă, cât de rău e, cât de rău este omul ăsta. Am pățit ceva, iartă-mă, voia să zici ceva și zic mă uitam la postările tale de pe Facebook și cu lucrurile pe care le faci la spital, pornind de la camera 1702 și de acolo încolo am început să te citesc. Și mă mai uitam și pe comentarii și chiar întâlneam comentarii foarte grele. Zic, măi, dar când omul ăsta arată și spune ce face, tocmai ca să dea un exemplu că nu poți să faci de unul singur până la urmă, ai nevoie de ajutor și poate sunt oameni care nu știu unde să se îndrepte dacă și vor să ajute. Da. Și da, mai erau niște cum, măi, că nu poți să spui ceva bun, nu mai bine taci. Avem ceva. Până la urmă. Să vă povestesc ceva. Când acum mai mulți ani Am rămas de sărbători în țară, cum o fac destul de des, nu-mi petrec Crăciunul și Revelionul în altă parte, îmi place la noi, îmi place alături de cât mai mulți prieteni și familie, mi se pare că asta e vibe-ul sărbătorilor, nu zăpada sau altceva. Da. Și am rămas în țară și pentru că de Crăciun și de Revelion, des, o mare parte din copiii mei sunt luați în anumite familii, că sunt unchi, că sunt niște mătuși de pe la țară care nu-și permis să-i crească, că sunt alte familii care s-au apropiat, pur și simplu, niște familii care s-au apropiat de ei și petrec mulți Crăciunul în altă parte decât în fundație. Undeva la 70%, dar nu toți. Da, 70%. Și atunci am zis, aveam ca și acum, aveam două dormitoare, unul era gol atunci, nu aveam copii, și am zis, bă, hai să luăm și noi doi băieți să petreacă sărbătorile cu noi. Nimic fancy, absolut nimic extraordinar. Am luat doi băieți mai mari, cu care eu oricum mă știam cu toți așa, dar m-am luat doi băieți mai mari, să n-am probleme. Eram și eu foarte tânăr atunci, nu duceam niște unii foarte mici cu niște probleme. Și atunci am luat doi băieți de, nu mai țin minte, cred că 13 sau 14 ani aveau, amândoi, prieteni între ei, i-am luat la mine de Crăciun și Revelion și n-am făcut mare lucru. Ne-am jucat pe PlayStation, am fost la mall, că ți-mi minte că era deschis mall-ul și le-am luat ceva. Dar nu exagerat, pentru că nu voiam să vină încărcați înapoi în fundație. Da. Și așa e un pic de, bă, pe tine te-a luat ăla. Normal. Și atunci au venit doi băieți. Doi băieți la noi, am petrecut foarte frumos cu ei, dar nimic fancy. Nici nu mi-am dorit să fac ceva, să o ia raz, să vadă ceva. Au plecat de acolo, două reacții au avut ei, total diferite. Unul nu mi-a mai vorbit niciodată. Cred că 3 ani de zile. Bă, 3 ani de zile. Un băiat extrem de inteligent, cu un IQ foarte, foarte ridicat. Și țin minte că mă duceam la fundație, salutam și pe ăla nu o saluta. Mă, nu o saluta. De atunci niciodată. Și am mai vorbit și eu cu educatorii, cu directorul. Păi, nu mă salută X, că mă rog, e mare acum, se uită și la voi. Și bă, nu mă mai salută. Și psihologul a început să vorbească cu el. Și a reușit să scoată de la el asta, a zis așa, eu nu înțeleg cum băiatul ăsta poate să aibă atât noroc și eu atât de puțin. Când eu mă consider mai deștept decât el, era foarte inteligent, cel puțin IQ. La vârsta aia nu putea fi mai inteligent decât mine, eu aveam 26, adică măcar doar din asta. Dar zice, bă, mă consider foarte inteligent, foarte, învăț, fac tot și el are tot și eu n-am nimic. Și eu nu-l mai suport. Băi, ce poți să-i spui? Adică, se face pielea de găină acum. Știi? Deci, unul nu mai vorbit, vreo 2 ani, după vreo 2 ani, educatorii, dar știi că nu-i normal, totuși trebuie să salvăm. Mă rog, dar tu îți dai seama drama lui al doilea, cu care sunt prieteni și în ziua de astăzi, mai scrie, nu știu ce, pe Facebook, pe Instagram, vorbim, mă mai sună. Al doilea, mi-a luat absolut toată viața. Cum și cum am aflat, într-o ceva luni mai târziu, a spart ceva la școală. Un geam, o vază, o ceva. El cu încă unul. Și a venit părintele acelui băiat la școală și a zis, ok, băieții noștri au spart asta, o să plătim și asta e. Și profesorul sau dirigintele sau ce fi fost acolo a zis, ok, o să vedem, pentru că știți, el este de la o fundație, trebuie să vedem dacă fundația e de acord să plătească jumătate sau așa. Și el a zis, ce fundație? Copilul e milionar. Și ăsta a zis, cum? Păi ce, a fost la noi acasă, ne-a povestit, știm ce casă. Deci el povestea peste tot că are tot ce aveam eu. Mașinile milimetri, casa, poziționarea, tot. Deci el, efectiv, a doua zi a devenit eu. Deci el a zis, eu gata, asta am eu. Asta sunt eu. Asta sunt eu. Da. Un alt sistem de apărare. Bă, cum te bați cu asta? Adică te șochezi.
Da. Wow. Știi cum te bază? Adică unul a devenit eu și unul nu a mai vorbit niciodată. Da. Nu poți să mai vorbesc niciodată. Sunt nu, poți să te văd. Sunt da. Și, este și reversul medaliei. Sunt și foarte mulți copii recunoscători. Tu nu știi că de 1 mai m-am întors cu spatele că mi-a venit să plâng. Când mi-ai făcut cunoștință. Da, fata aia care este senzațională. Da, vreau să-ți o prezint pe fata mea. Și știam că fata lui este cea din poză. Are 3 ani, da. Da. Și zice, uite, este fata, una dintre fetele care au crescut la noi, la orfelinat. Și acum... Da, e o fată care este lider în PNL, aripa tânără, pe la parlament, e pe la, nu știu, face lucruri, super, e foarte, super, foarte tare, mă rog, și foarte deșteaptă și foarte ok. Da. Și era și ea la loft. Pe acolo și am zis, uite, dacă n-ai, să n-avea masă, dar vă dați seama, era și cu să stai aici pe noi. Și am prezentat-o și lui Dan, zic, uite, fata mea, zic, a crescut la mine, și nebun când îi văd și sunt mari, e ceva extraordinar. Este extraordinar. Și îi spune mamei tale. Da, îi spune mamei mele, dar ea a fost la un moment dat, nu știu dacă adoptă, că foarte târziu, mă rog, are o familie cu care a locuit o perioadă și cu care acum mă uitam, înainte să vin pe Instagram, o postase pe mama ei că o scosese ea pe Mike Sanora și nu știu unde. La... Deci cred că adică sunt povești, sting, sunt povești, toate dar nu sting, că eu nu sunt aprins de la celelalte. Da, mi-a explicat tata chestia asta, o să rămân toată viața, o să le spun și copiilor mei că recunoștința e cea mai grea povară și să nu își dorească niciodată să, ca cineva să fie recunoscător, pentru că acel om poartă o cruce foarte grea. Da. Și că dacă nu poate să o ducă, să înțeleagă atât, că nu ai ce altceva să faci, dar să înțeleagă, știi? Da. Da. Și... Deci nu, la mine hate-ul nu e... Nu merge cu hate-ul. Am într-adevăr o fantezie ascunsă pe care vă mărturisesc aici, nu este fair, probabil că în America ți-ai luat un cancel. Am așa câteodată, pe câte unul care mă înjură, efectiv, care nu vine cu, bă, ești un nenorocit, că nu știu ce, aia, poate n-a înțeles, poate, dar unul care înjură, efectiv, așa, am așa cât o fantezie să te duc să-l bați. Să-i fac un rău în offline. Adică cumva să-i spun, bă, ar trebui să înțelegeți că există și rău din offline. Da. Rău. Rău însemnând orice. Adică, de exemplu, există un băiat care este, nu știu, cred că e DP sau ceva, sau prin lumea filmului, care a făcut un filmuleț în care mă înjura pe mine un sfert de oră, fără să se repete. Deocamdată l-am prins la o filmare, la filmarea prietenului nostru și l-am concediat la filmarea aia, unde eu eram starul, el era așa, în echipa asta el nu lucrează. Și eu zic, acum pleacă, stai puțin, să nu... Dar trebuie să... Adică nu poți să mă juri un sfert de oră doar pe... Adică măcar ăia care o fac acum când ies de aici... Bă, au un tupeu, mă văd așa, sunt și mic și aia, mă înjură și asumă ce-o fi. Poate e vreun șofer afară, poate nu e, dar măcar există o din asta. Bă, dar tu când înjuri de la acolo și n-ai nimic să te susțină, adică ți-ai dori să și lucrezi cu mine, ți-ai dori să și... recunosc că am această fantezie din când în când, și acolo, pe unul care înjură să-i zic, bă... Hai să-ți faci ceva când te prind, ca și cum ai jurat atunci. Eu știi că am avut și o singură dată, v-am mai povestit la botezul lui fiu meu. Era comentul la primul coment în cancan, era să dea Dumnezeu să-i moară până la miezul nopții, știi? Și am vorbit cu Radu Budeanu să-mi dea IP-ul ca să aflu adresa, că exact asta aveam și eu de gând, să-i fac rău și mă. E greșit să faci un rău de genul ăsta, adică Radu, dacă poți să-l concediezi sau adică poți să faci o plângere la locul de muncă, adică să te duci în offline. În lumea reală. Hai să ne întâlnim eu cu șefii tăi, de exemplu. Și să spunem, hai să vorbim despre ce ai făcut tu. Și nu să vedea că ești de acord cu ce vreme nu ți-am făcut nimic în online, de ce îmi faci tu? Noroc că m-a calmat. M-a calmat, Radu. Bă, nu-ți dau așa ceva, pentru că n-ar rost. La cine ce nebun e, ce sifilitic din fața unui ecran, zice... Cum să zici așa despre un copil nou născut? De un rău fizic la modul ăsta la care te-ai gândit tu, pe care nici nu e bine să-l pronunțăm, am avut la un moment dat cu tata. Atunci când am citit despre un copil care a fost vândut de familia lui unor ciobani, care îl țineau la stână legat cu lanțul și îl violau. Deci, efectiv, l-am luat pe acel copil, a trăit la noi la orfelinat, mulți ani de zile, am învățat l-am dat să cânte și la pian, e o poveste extraordinară, un copil, iară, cu un IQ extraordinar de mare, dar cu niște traume vă dați seama ce... nu vreau să așa. Bun, deci era foarte traumatizat, dar cu un IQ mare și a învățat să cânte la pian, pianul fiind în sala de mese și calculatoarele pe vremea aia și oricum noi eram
trei generații mai în urmă, tot timpul la orfelinat, aveam calculatoare care nu erau laptop. Și el se ducea, reținea, se uita la un tutorial pe YouTube, se ducea din altă clădire. 60 de secunde cât dura să treacă dintr-o cameră în alta. Da, ieșeam cumva pe afară, dar nu foarte departe, dar și ținea minte exersaia. Se ducea la calculator, se uita și așa a învățat să cânte la pian singur. L-a văzut Florin Chilian cântând la pian. Era să zic eu, dar iar nu suntem în podcast. Era să leșine Chilian. Așa asta ziceam, că atunci am avut prima dată o chestie asta de, bă, să-i facem un rău fizic. Bă, cum adică, există niște ciobani care l-au legat pe băiatul ăsta, hai să mergem noi acolo. Da. Luăm și niște băieți profesioniști. Normal că mama, care e singura sănătoasă la cap din familie, a zis, bă, sunteți niște nebuni, fac plângeri la poliție și îți vezi de viața ta și dacă poliția nu-și face datoria. E cumva, e crucea lor, devine și crucea polițistului. N-ai cum să te duci să faci așa ceva, că îți dai seama, devii din victima agresor. Devii din victima agresor, adică... Genul Gigi Becali. Sau din salvator. Din victimă, în sensul că n-ai. Expresia asta e foarte generală. Nu e vietul sălbatic, da.